Sunt angajat în Spitalul Clinic Municipal Gheorghe Palande. Sunt medic obstetrician, categorie superioară. În perioada mandatului doamnei vicedirector Bișana Nina, au avut loc foarte multe neconformități serioase în activitatea serviciului obstetrical și ginecologic în cadrul spitalului nostru, deoarece această doamnă, în comun cu directorul Iurie Crasiuc, a contribuit negativ. În cadrul instituției erau percepute sume ilegale de la colaboratori pentru participarea la diferite intervenții chirurgicale, pentru oferirea concediului, pentru acordarea perfectărilor profesionale. Aceste sume au fost percepute de către vicepreședintele Bijana Lima, care ulterior a fost probabil că transmisă și domnului director. Deci, pentru fiecare intervenție, colaboratorul trebuia să oferi de la 500 până la 1000 de lei în funcție de posibilitatea materială a pacientului. Pentru oferirea concediului planificat de la 500 de lei până la 1000 de lei. Această situație era tolerată de mulți angajați, deoarece această sistemă era foarte ușoară pentru ei, prin oferirea anumitor taxe, își cumpărau posibilitatea de a se dezvolta profesional. Pe de altă parte, alți angajați care refuzau aceasta sau se opuneau acestui sistem, respectiv erau discriminați și alăturați de la participare la diferite intervenții. Noi, ca medici obstetricieni, ginecologi, trebuie să ne perfecționăm în fiecare zi pentru a oferi calitatea serviciilor care o prestăm pacienților, deoarece actul chirurgical presupune nu doar intervenții chirurgicale programate, dar și cei urgente care se realizează în servicii de gardă. Și noi, doctorii care nu erau de acord cu sistemul creat de doamna vicedirector și director, am scris o scrisoare colectivă către domnul primar pentru a verifica această situație creată în cadrul instituției noastre. Odată ce această scrisoare a apărut în mass media, a doua zi domnul director a dat indicația de a strânge de la fiecare angajat în spitalului semnătură pentru a fi comparată cu cele din scrisoarea prezentată domnului primar. Și pentru a fi identificate persoanele care s-au semnat pe această scrisoare de nemulțumire. Fiica doamnei Bejan, fiind studentă primului an la Facultatea de Medicină, participa activ în intervenții chirurgicale, fiind inclusă în multe brigăzi în calitate de medic. Cu permisiunea maicii sale și cu acordul directorului. Deci, cum înțelegeți, asta este inadmisibil într-o instituție ce prestează servicii femeilor gravide. În plus, această condiționa negativ medicii, deoarece aceștia erau excluși din brigăzile de operație. Și la fel, aceasta influența negativ și calitatea actului medical, deoarece automat doctorul era dispus de privată. De luni încoace, de când doamna Bijan a fost destituită din funcție și în locul ei au venit alte persoane competente, profesionale, deci pot să spun că lucrurile în cadrul instituției noastre și în cadrul serviciului nostru s-a schimbat semnificativ spre bine, deoarece
Doctorii au un acces necondiționat, fără percepere a unor taxe la diferite intervenții chirurgicale. Totodată, domnul Jean continuă să amenințe colectivul că va reveni în funcția deținută și lucrurile se vor schimba cum a fost anterior. Organizează diferite sabotaje cu participarea persoanelor loiale ei. Din cauza managementului defectuos a instituției noastre condusă de domnul Crăsuc și doamna Bejan, deci avem la moment un deficit de 15 milioane de lei. Astfel, acest deficit va cauza neachitarea salariilor personalului la timp și va crea dificultăți în funcționarea instituției.